Astăzi vom vorbi despre motivația cognitivă și motivația afectivă. Amintiți-vă că în anul 1600 Giordano Bruno a fost ars pe rug pentru convingerile sale. Deci el avea o puternică, chiar anormală, motivație cognitivă. Unele persoane tind să fie motivate superior cu anumite idei sau cu anumite convingeri. Astfel veți vedea că ei vorbesc mai însuflețit atunci când susțin o idee. Cât de des mai sunt învățați copiii noștri, elevii noștri să lupte pentru o idee, pentru o convingere. Reflectați câteva momente la 2-3 idei pe care le considerați importante și care vă susțin comportamentul. Reflectați 2-3 momente care sunt ideile și convingerile pe care le susțin copiii dumneavoastră. V-ați surprins în ultimul timp folosind mai multă energie pentru a susține o idee? Acum vom trece un pic la motivația afectivă. Alex Muchieli, în una din cărțile sale, vorbește cum că pe un pod din Brooklyn stătea un cerșetor și avea o plăcuță în față pe care scria orb din naștere. Practic asta era o informație. Deci o motivație cognitivă. Nu primea foarte mulți bani. Atunci când un trecător a cerut permisiunea să-i schimbe acea plăcuță și a scris pe ea un mesaj de tip motivație afectivă, s-au schimbat lucrurile. I-a scris trecătorul, afară este primăvară, iar eu nu o pot vedea. Deci iată cum motivația afectivă poate acționa foarte bine în folosul nostru. Mesajele afective însuflețesc foarte mult mesajul și ne fac să aderăm la diverse categorii. Iată, astfel vrem să fim cei cu haine care miros foarte frumos, vrem să fim în categoria mamelor cele mai grozave și tot așa. Este bine să se folosească mesaje afective atâta vreme cât persoana care se implică în acțiune este conștientă de ce se implică în acea acțiune. Dar uneori mesajele afective pot influența comportamentul pur și simplu pentru că inducem o anumită stare interlocutorului nostru. De multe ori, uneori când suntem obosiți, îi spunem copilului, de exemplu, nu mai face un anumit comportament pentru că o doare capul pe bunica. Da? Deci, iată, încercăm să îi direcționăm comportamentul apelând la sentimentele copilului. Uneori, mesajele afective pot induce frică. Dacă nu faci nu știu ce lucru, vei fi pedepsit. Dacă faci nu știu ce lucru, vei păți nu știu ce. Este bine să folosim însă frica doar în situații grave, atunci când îi învățăm pe copii eventual să se ferească de pericole majore, să nu folosească substanțe interzise. În restul cazurilor ar fi de dorit să folosim motivare pozitivă afectivă sau motivare afectivă care nu manipulează. Așadar, încercați să vă gândiți un pic și care sunt motivele afective pe care le folosiți în educația copilului dumneavoastră. Încercați să vedeți care sunt motivele afective pe care doriți să le schimbați de acum încolo, să nu le mai folosiți sau, dimpotrivă, ce fel de motive afective vreți să introduceți mai nou în educația copilului dumneavoastră.